În atenția autorităților sunt curățarea străzilor și a locurilor publice, repararea și întreținerea drumurilor comunale, curățarea șanțurilor și salubrizarea digurilor și a malurilor. Consiliile locale și primăriile răspund de organizarea, coordonarea și controlul întregii activități de gospodărire a localităților, de păstrarea ordinii și a curățeniei în orașe și comune. Președintele Consiliului Județean a precizat că o serie de responsabilități au fost repartizate primarilor gorjeni. Luna curățeniei, unde obligațiile potrivit legii ce revin autorităților locale sunt pe toate domeniile de activitate de a coordona această activitate având resursele locale la dispoziție și, în ultimul rând, cel mai important lucru este acela de a mobiliza toți cetățenii din localitate să participe voluntari la realizarea unor lucrări specifice anotimpului de primăvară. De asemenea, în această perioadă sunt vizate drumurile comunale și județene. Vor fi executate lucrări de întreținere și reparare. Vorbim în această perioadă de repararea drumurilor județene, de repararea drumurilor comunale, ca lucrări de întreținere, curățirea șanțurilor, pe alinamentul de zona de siguranță și trotuare a drumurilor comunale județene. Pentru a verifica dacă autoritățile îndeplinesc toate aceste sarcini, reprezentanții Consiliului Județean vor monitoriza săptămânal măsurile întreprinse.